filmare, ne filmează, o să pun o mască pe fundal. Așa. Și povestim? Da, povestim. Adică, propriu zis, toată lumea râde în momentul de față, dar înțeleg că am primit un nu. Nu se mai poate filma în școli. Da, din păcate, da, trebuie un acord. Un acord de la ISMB, de la Domnul inspectorat. director este foarte deschis, ne va sprijini, va ajuta acțiunea noastră prin petiție din partea școlii, dar pentru a filma și avea o intervenție, să spun așa, un interviu din partea școlii, o declarație, trebuie să facem o solicitare la Inspectoratul Școlar al municipiului București, așa că vom face o solicitare și în cel mai scurt timp sperăm să avem un acord în care să venim și să filmăm și să luăm și comunitatea, să spunem așa, cu părinți, cu profesori din școală să ne sprijine acțiunea, care este intersecția dintre Baciului Zețariu. Baciului și Zețarilor. Da. Radu a făcut cercetare de teren, a aflat mai multe. Da. Păi este unul dintre punctele, intersecțiile morții din București, dar în 2021 a fost pe primul loc ca număr de accidente pe trecerea de pietoni și uite că la intersecție nu s-a făcut nimic, e o zebră scorojită, așa, nu e nici semafor, nu e nici supraînălțat, așa, și deci avem, cum să spun, acest avantaj de a identifica o problemă foarte mare în sectorul 5 și de a o rezolva și inclusiv cu ajutorul școlii numărul 134, școala gimnazială 134, care se află la o distanță de aproximativ 300 de metri de intersecția cu Pricina, ceea ce ne ajută încă o dată foarte mult, pentru că există o hotărâre de Consiliu General al municipiului București care spune că trecerile de pietoni aflate la 300 de metri de o școală trebuie supraînălțate. Și atunci avem toate aturile ca să atacăm cu succes problema asta și să o rezolvăm. 4 laturi. E o intersecție foarte grea și foarte aglomerată și zic că e un proiect foarte bun ca să facem această petiție și să punem în mișcare și oamenii din jur și primăria și școala și e benefică nu numai pentru copii și pentru oameni mai în vârstă și pentru tineri și pentru oricine, fiind o intersecție așa mai greoaie, zic eu. Cred eu că inițiativa noastră va fi bine văzută de toți cetățenii din zonă și cred că primăria ne va sprijini fără doar și poate. Cu ajutorul primăriei, cu ajutorul comunității, în primul rând ar trebui semaforizată, așa cum a spus și domnul Radu, un pic ridicată și, bineînțeles, acea trecere zebră să fie mai accentuată, că este cam șters. Înțeleg. Așa, și în primul rând m-am alăturat acestei acțiuni, deoarece chiar eu am fost accidentată pe trecerea de pietoni, stând, așteptând să se elibereze, să apară culoarea verde. Prima mașină a trecut, a doua m-a lovit. Mergem la intersecție. Da, păi numai de Să mergem să vedem intersecția, că e acolo. Să vedem cum este. Ia să vedem. Eu am aici niște liste. Niște semnături.
Întrebare, da? Vreți să semnați petiția? Uite, vă dau și petiția să Nu, spuneți despre ce e vorba. Păi asta nu te vrem să trimitem o petiție care să fie susținută de cât mai mulți cetățeni care să sprijine și să venim să rezolvăm această este, să fie semaforizată, Dacă vreți, să vă fie... dau și buletinul, să Nu, luați. nu trebuie să avem doar să spuneți numele, sunteți în sectorul 5, în București, Da, sectorul da. 5, un număr de contact și semnătură. Asta e. Gros de Elmus, Ioan. Prosul. Gros, cu 2 de S. Asta. Elmus Ioan. Sunteți în sectorul 5, București? Plus, dar nu văd ca Iurea. Nu vin din sectorul 3 să îl dau în 5. Eu v-am zis aici se întâmplă ce povesti. Adică ce sunt? Vă deranjează dacă filmez, dacă vă iau un mic interviu? Nu, știi ce să mă deranjez. Vă întreb. Da, ce domnule. se întâmplă aici? Că lumea zice că aici ar fi o intersecție cu multe accidente. E pe bune? E adevărat, vă spun, activitatea de tramvai și nu oprește după tramvai, să plece tramvaiul, depășesc pe linie continuă și când ajunge aici, plin de copii, plin de oameni, de ăștia. Nu e prima oară când au fost aici, s-au lovit mașini ele între ele. Uitați, sectorul 5. București, sectorul 5, strada Zordezi. Asta e strada Vă spun, aici e tot mereu e, dar 5. sau oprește tramvaiul în stație, altă stație. În loc să oprească, că vede că tramvaiul semnalizează, știți că oprește. De unde îi trece pe acolo și ce să vezi, că dacă vine mașina aia, ce să vezi? Știi cum te am plin? Da. Deci Asta eu dau și de poate, vă spun eu că le poate vreau să vă contacteze. Scuze. De ce nu? De ce nu? De ce nu s-a întâmplat chestia asta? Doamna nu... Eu vă semnesc că eu am Semnați? Vă mulțumim. Deci tot au venit televiziunea aici de 3 ani. Și nimic. Asta spune, nimic. Deci e... Da? Ce-a spus? Ce-au spus? N-au vrut să se Au înaintat și dumnealor petiții Separat. peste tot, da, degeaba. Inclusiv De ce înseamnă? parcarea, că Da, da. spar mașini, se... Trebuie insistat mai mult. Adică să mergem mai mulți cetățeni. Inițiative din mai multe părți ca să... Se construiește pas cu pas. Exact, exact. Nimic nu se face peste noapte. Trebuie să insistăm mai mult. Să mergem. Mergem în audiență. Și să licităm cu... Deci, doamne, ca s-a oprit.